aborda primii 3 pași necesari care vor ajuta pe oricine dorește să aibă mai multe șanse în a trece de la un nivel financiar, fie el scăzut, mediu, la un mindset prosper care să implice abundența. Și tocmai ca prezentarea să fie cât mai aplicată, voi lua un exemplu. Să zicem că vrei să câștigi 5.000 de euro lunar. Bun? Nu mai vrei să lucrezi 8, 10, 12 ore, adică vrei să ieși din hard work pays off și vrei să ajungi la smart work gives abundance. Bun. Cum faci asta? Primul pas este să evaluezi prioritățile tale. Și aici, dacă te uiți bine la mine unde am pus aceste pictograme, important să vezi oricare ar fi topul de priorități pe care le ai, adică primul pas, evaluează-le, poate să fie formare, studiu, afacere, sau socializare, Netflix, copii, sau familie, job, copii și așa mai departe. Bun. După ce le evaluezi, al doilea pas este să verifici dacă ai bani în top 3 priorități. Fiindcă dacă tu vrei să ai un obiectiv financiar, însă în topul valorilor tale, în topul priorităților tale, tu nu ai interesul ca acești bani să existe, atunci e foarte important să vezi cât mai concret cum se aplică avantajele în a avea bani pentru fiecare prioritate. Și, ca să fie cât mai specific, gândește în felul următor. Caută care sunt cele 3 valori prioritare pentru tine și pentru fiecare scrie minimum 10 avantaje în fiecare zi. După 5 zile, evaluează și răspunde la următoarea întrebare. Cum s-a modificat relația mea cu banii în urma acestui exercițiu? Lasă un comentariu și spune-mi dacă ți-a folosit. Spor!